Arhitect și scriitor deopotrivă, Emil Stănescu reușește să zidească un nou act de cultură în comuna Brezoaiele, județul Dâmbovița, cu ocazia omagierii lui Pătrașcu Brezoianu, la 300 de ani de la moartea martirică a acestuia. Fiul al comunei, organizator al festivităților din Brezoaiele, Emil Stănescu a marcat acest eveniment cu un colocviu Pătrașcu Brezoianu, cu un vernisaj al expoziției de grafică Gabriel Stănescu din Toronto, Canada, și cu două lansări de carte, romanul Sub soarele sudului de Emil Stănescu și Ingineria sistemelor agricole de Violeta Simionescu și Ion Toncea. Evenimentul a fost o reușită și s-a bucurat de aprecierea publicului prezent. Emil Stănescu a reușit să dea valoare culturală și artistică unei manifestări de excepție. Agenția de Cultură, într-o ediție specială, ne aflăm la Brezoaiele și stăm de vorbă cu Emil Stănescu, arhitect, scriitor, fiu al comunei. Emil, ce semnificație are această zi și de ce ne aflăm aici, în acest loc? Da, ne aflăm aici pentru că acum 300 de ani, marele vornic Pătrașcu Brezoianu era asasinat politic în București la Cișmeaua de la Radu Vodă, de către oamenii lui Nicolae Mavrocor, da, primul domn fanariot. Astăzi, deci, pe 10 septembrie, sunt 300 de ani. Pătrașcu Brezoianu a fost, cum să spun, o personalitate istorică de rang secund, dar a fost contemporan cu Constantin Brâncoveanu, apoi a avut dregătorie chiar mai mare de velvornic în timpul lui Șerban Cantacuzino, domnia lui Dunan, după care face parte din partida, să zicem, națională a boierilor pământeni, care s-au opus hotărârii sultanului de a numi domni din cartierul grecesc al Constantinopolului, din Fanar. Primul domn fanariot este acest Nicolae Mavrocordat, care în aceste momente în care vine și este întâmpinat cu ostilitate, taie deja câțiva boieri care apucase doar să spună că nu mai venim mai repede austriecii. Și deja îl spulberă pe unul din boierii din această partidă. Ceilalți se unesc, reușesc să îi bată pe turcii și tătarii lui Mavrocordat la Bengești în Olt. Și deja lucrurile, cum să spun, arată împotrivirea asta, să e evidentă, îl sperie pe Mavrocordat și când se lansează un zvon în septembrie, pe 6 septembrie, acum 300 de ani, Mavrocordat părăsește București în mare grabă seara pentru a ajunge la Giurgiu cu toată curtea, inclusiv cu Antimi Vireanu. Pe drum apar discuții, pentru că Antimi Vireanu, mitropolitul, care și el este omagiat de Biserica Ortodoxă anul ăsta, dar era foarte bun prieten și ținea partea boierilor pământeni, pe care îi cunoscuse ca toată perioada lui de interesant, de cărturar și de viața lui, aici și-a împlinit visurile lui și partea lui de om de cultură și de mitropolit. E bine, ține partea acestor boieri și la un moment dat se ceartă cu Mavrocordat, se întoarce, domnul se duce la Giurgiu, el în București, într-un sfat al țării, Antimi prezidează și între altele, cu ceilalți, cu speranță mare că austriecii care ajutaseră la Bengești îi vor ajuta în continuare, aveau scrisori, aveau relații foarte bune cu austriecii, în momentul ăla îl propune, domne, trebuie să alegem dintre noi. Și întâmplarea face că, cunoscându-l foarte bine, apreciindu-l deosebit pe acest boier, Pătrașcu Brezoianu, îl unge domn. Lunge domn și credeau probabil că vor repeta toată istoria lui Brâncoveanu.
nu? Care tot așa, nefiind el, cum să zic, chiar în mod legal, să zicem așa, domnul după moartea lui Cantacuzino, vine și îl propune pe Brâncoveanu și el în sfârșit domnia lui de 26 ani. În clipa în care aici lucrurile se întâmplă, austriecii nu vin, boierii ceilalți sunt surprinși de întoarcerea lui Mavrocordat cu grecii lui de la Giurgiu, din Raioa de la Giurgiu, vin și dau scrisoare către boieri că vrea pace, vrea liniște în țară și se întoarce, că el este numit de la Istanbul. Și la fântâna de la Radu Vodă, acest boier brezleanu este tocat fărâm, e făcut fărâm în drum și cum să sperie toată mișcarea asta, să o distrugă cu atâta violență. N-a fost suficient, au fost și alți boieri căutați, cum să spun, s-au ascuns, Dudeasca se retrage cu copiii spre Sibiu, deci exod către Ardeal, al celorlalți boieri din partidă, dar acest boier brezoianu aici își sfârșește, în acest moment al istoriei, își sfârșește viața. Noi ne putem zice, domnule, ce a fost? A fost un complot politic care a fost, nu, după aceea anihilat, înnăbușit de domnul care avea tot dreptul și cu dreptul. Dar, pe de altă parte, de ce noi astăzi, primăria, mă rog, cât m-am implicat și eu, am insistat să omagiem moartea tragică, martirică a lui, pentru că e martir, pentru că el lupta pentru o cauză, cum să spun, de mare importanță pentru țară. Era momentul când din Evul Mediu erau de făcut opțiuni către turci, văzuserăm ce au făcut cei care au mers acolo și Brâncoveanu a refuzat linia respectivă, a văzut că tot aici cu turcii, cu austriecii, era o deschidere mare și iată că opțiunea acestui brezoianu alături de cineva a fost către Europa, către Austria la momentul ăla. Deci Pătrașcu brezoianu. A plătit cu viața? Da, hotărârea lui de a participa pentru prima oară la un element de împotrivire la instaurarea unei puteri bazată pe oameni din afară. Deci era o partidă națională, vedem că Pormeia s-a dezvoltat în istorie cu pașoptiștii, toată mișcarea noastră de independență. Aici sunt sâmburele, pornind din epoca brâncovenească, sâmburele acela de a vizualiza poporul ăsta cu o istorie și de o rezistență. Rezistență prin credință. Prin credința ortodoxă, apropierea lui Brâncoveanu de bisericile care le-a făcut. Iată că și familia aceasta de brezoieni sunt ctitori de biserici și suntem aici chiar în curtea bisericii ctitorită de Pătrașcu Brezoianu la 1715, adevărat că în timpul lui Șervan Cantacuzino, în timpul lui Ștefan Cantacuzino la 1715, probabil că mi-am închipuit eu, nu face asta în timpul lui Brâncoveanu, pentru că el a fost capitan de lefegii în tinerețe, de mercenari, nu? A cunoscut acolo și graiuri, era un poliglot. Mai departe devine șetrar, devine serdar, mare serdar și apoi vornic, nu, care era deja altceva decât partea asta de militarie, de armată. Prima parte, el trebuia să aibă grijă de corturile armatei, de tunuri. Tunuri în partea a doua ca serdar și de cavalerie și oricum era în echipa lui Brâncoveanu, a fost toată viața și apoi ca vornic intră în partea de judecător, de partea mai intelectuală, să zicem, a vieții de curte. Și de administrativ. De administrativ și în felul ăsta, dar fiind o perioadă foarte lungă, 20 de ani, făcând dovada unui om atașat țării, unui om care a servit cu devotament pe Brâncoveanu și pe ceilalți, el vine și la momentul ăsta din toți boierii care erau alături de Antim de partea Partidului Naționale, el este ales. El a ales de ceilalți, a fost ales domn, chiar dacă pentru 3 zile cât a putut fi,
Așa a fost uns domn de Antimi Vireanu. E bine, Antimi Vireanu, din momentul în care s-a despărțit de Mahoa și a venit, el și-a asumat și un rol politic. El aici a depășit partea lui sacerdotală, nu? A depășit partea lui de menirea lui, nu? De mitropolit. Pe care păstrase Mavrocul, dar l-a păstrat mitropolit, n-a fost nicio problemă. Dar, întorcându-se și făcând acest gest, imediat în ziua în care așa au fost alții arestați, au mai fost și alții omorâți din boieri, iar Antimi Vireanu a fost pus la opreală, nu? Și ținut acolo, pus să-și dea demisia din funcția de mitropolit. A refuzat și a zăcut acolo o săptămână, două, în timp în care Mavrocordat a trimis scrisori la Constantinopol, la Patriarh, ca să-l caterisească. Au reușit să facă această rapid, formal, pentru că vina a fost că s-ar fi uneltit împotriva puterii otomane. Era suficient. Și l-au caterisit, iar el în clipa asta este prin scrisoare trimis la Muntele Sinai să-și spătească. Revenind la Pătrașcu. La Pătrașcu. Da. Omul este, îl descoperă din fascinant, mă rog, pentru că descoperă acolo un om în spatele întregii. Provine dintr-o familie care deja la 1620 are moșii în zonă, la Brezoaiele, o Tătulești sau mai și Tătulești un vechi nume al unor sate care au fost aici în anterior. El provine din această familie, e al treilea urmaș al primului boier Brezoianu menționat în hârtii și în documente de epocă, și acest lucru ni-l arată cumva. Deci trei familii, deja înseamnă, poate ar fi fost și mai mult, înseamnă ceva, înseamnă că era o cultură, cum să spun, pe care o cunoștea, era viața la curtea domnească, era bine știută, asprimile cu partea de război, dar și partea cealaltă deschisă, pentru că el este deschisă către lume, cu poliglot, om cultivat, cu un rafinament, care e însărcinat de Brâncoveanu să primească delegații Lordului Paget, ambasadorul Angliei la curtea otomană, și care reușise, tărâm diplomatic, să facă niște lucruri deosebite, o pace între turci și austrieci. În clipa în care această delegație așa termina misiunea, ea trebuia să se întoarcă la Londra. Putea să o facă foarte bine cum venise, că probabil a venit pe mare, și să se întoarcă tot așa, nu a fost, a ales, și au fost 15 scrisori între Brâncoveanu și Lordul Paget, ca aici să fie pregătirile făcute și cu influență turcească, pentru că englezul a reușit diplomatic să-și creeze drumul ăsta. Și atunci a fost însărcinat acest boier Pătrașcu Brezoianu, cu încă un boier, să îl primească la Turtucaia, adică la Oltenița. Și de acolo l-a preluat cu mare fast pe acest lord, au fost încântați, au rămas impresiile așa lui Kirsul, epigraful delegației de ambasadei respective, care au trecut pe la Văcărești, deci de la Oltenița la Văcărești sunt întâmpinați de doi din fiii lui Brâncoveanu, foarte elegant prezentați, au lăsat o impresie deosebită de cultură, de rafinament, ce să zicem, adică la Brâncoveanu ce a putut să facă la nivel de viață de curte și de cum cultivați copii și tot, e ceva care ne impresionează și azi. În momentul în care ajung în București, ei dau detalii despre curtea domnească, lucruri extraordinar de rafinate și acolo, palatul domnesc, grădinile din jurul palatului cu șpalieri, cu flori pe spalier în grădini în stil italian. Deci la momentul respectiv grădinile erau deja aranjate, întreținute de oameni veniți deja din Italia, cu legături foarte bune. Știm bine că legăturile lui Brâncoveanu cu Italia sunt foarte Italia, așa. Emil, Veneția. Ce da. Trebuie să rețină românii? Nu facem o lecție de istorie, nu. O omagiere. Da, omagierea, da. Dar
Ce trebuie să rețină românii, cei care ne privesc și sunt interesați sau nu de istorie, despre Pătrașcu Brezoianu? Ce trebuie să rețină? Dacă ar fi să, esențial în această poveste, este atașamentul lui la ideile de factură iluministă, la atașamentul pentru care chiar a plătit cu viața, la ideea de apropiere de Austria și nu de Turcia, nu de Rusia, cum erau alte tabere care trăgeau care încotro. De aici dezbinările majore care mereu făceau ca domniile să succeadă, iar turcii să crească, să dubleze tot mereu birurile cu care, prin care mutau cumva puterea de la o tabără de boieri la alta. Ce trebuie să rețină este că oamenii, că noi nu am fi fost aici și nu ar fi fost necesar să dezgropăm, nu, morții, așa, dacă acest om nu ar fi fost atașat la idei contemporane, la idei de europeanism, de legătură cu apusul, la ideile legate de limbaj, nu? Că vorbea multe limbi, cunoscuse ca un capitan de lefegii fel de fel de nații, așa, și ar fi vorbit cu tot, a fost trimis să vorbească cu acest ambasador al Angliei, mai departe la poarta otomană unde este în delegația lui Brâncoveanu, care primesc caftane, de asemenea avea cunoștințe, ajungea acolo și ce pot să spun este că pe lângă aceste lucruri avea și marea credință. A fost dintre oamenii credincioși, ortodoxi în speță, care au zidit biserici. Este legat numele lui de această biserică, Sfântul Nicolae de aici, de la Brezoaiele, ctitorită la 1715, începută, dar neterminată din cauza dramaticului său sfârșit, dar terminată de băiatul lui, de Ștefan Brezoianu, mare, și el vornic de Târgoviște, nu de țară, în timpul lui Ion Grigore Ghica, cum avem aici o pisanie făcută frumos pentru, așa, în timpul, la 1749, deci după 34 de ani, de-abia se zugrăvește, pentru că Pătrașcu a lăsat-o acoperită, zidită tot, dar n-au mai îndrăznit, nu s-au făcut formele de succesiune, nu se știe, dar acest Ștefan, oarecum se crede că și a primit obligația, dacă el primește biserica și moșia asta, să facă aceste lucruri, să zidească, și în felul ăsta biserica. Ea avea o turlă peste Naos, care la 1802 un cutremur s-a dărâmat, oamenii, foarte interesant, au reparat după câțiva zeci de ani în care totuși nu s-a distrus prea mult, au cârpit-o cum acoperișul, și ce vreau să spun este că din copilărie, fiindcă și eu sunt botezat aici, era ceva care mă intriga la intrare aici, era o scară, și e o scară și acum, care ducea într-un pod, nu ducea la o loge unde să se cânte, unde să fie corul. Către nicăieri. Către nicăieri. Și nopțile trecute, intrând puțin în toată povestea asta, mi-am dat seama. Oamenii care au reparat și au refăcut acoperișul, au făcut scara asta ca să care materialele sus. Și ei au zis, lasă că la anul o să continuăm și lăsăm scara asta, nu o demolăm, ca să avem pe unde ajunge mai simplu. Anul ăla s-a făcut 10 de ani, 100 de ani și iată că nici astăzi nu s-a rezolvat. Ceea ce vedem acum chiar este, să spunem, unicat, pentru că este o biserică cu câte turle? Este cu o singură turlă aici, dar cu o singură turlă vizibilă, dar cu cea esențială pe unde era iluminat naosul, încă ascunsă de acoperișul ăsta provizoriu. Deci la Brezoaiele, biserica cu o singură turlă. Da, dar și cu a doua, care așteaptă ca orice lucru acolo undeva să-i vină și ei rând ziua. Da. Mulțumesc mult! Și eu mulțumesc! No.
Născut sub soarele Sudului, în mijlocul verii lui 1961, am avut parte de o copilărie fericită într-o familie cu oameni harnici și inventivi. Fascinat încă din copilărie de tot ce ține de construcții și având șansa de a fi ucenicul bunicului din partea mamei la repararea anuală a gardului de uluci din prejurul grădinii acestuia, am ajuns să cunosc cum se scoate un cui, cum se îndreaptă și se refolosește pentru a crea ceva nou și, în timp, am mai învățat multe altele. În școala primară, când aveam doar 10 ani, părinții mei mi-au oferit în vacanța de vară o tabără la săliștea Sibiului, care m-a marcat pentru tot restul vieții. Mirosul de fân, cântecul greierilor, urcatul în copaci, sunt toate nepieritoare în memoria mea. După ani și ani, printr-o întâmplare, aveam să revin în zonă. În toamna lui 1976 am ajuns la liceul Spiru Haret și, adolescent fiind, am început să vizitez frecvent expozițiile de artă din apropiere. Sala Dales a fost, pe departe, favorita mea. Toate acestea au avut un impact major asupra vieții mele. Iubitor de linii drepte, dar și îndrăgostit de cele curbe, am început sporadic primele schițe și picturi în anii de facultate. Absolvent al Institutului de Construcții din București, în 1986 și repartizat într-un oraș din centrul țării, foarte aproape de frumoșii munții Făgărașului, am avut a doua oară șansa să descoper o lume plină de istorie și diversitate etnică, existentă de sute de ani pe acele meleaguri. Arhitectura fascinantă, împletită cu imagini asemenea, aerul curat, puțin înțepător iarna și cu parfum de flori de câmp vara, m-au inspirat pentru mult timp și m-au făcut să visez în schițele mele recente la universuri condensate în locuințe imaginare. La începutul anului 2001, viața mi-a oferit o schimbare majoră, poposind pe continentul american, unde am avut șansa să lucrez pentru o mare companie care construiește case și să cunosc un sistem de construcții cu totul nou. Recent, îmbinând cunoștințele acumulate în toți acești ani, am început, încet, încet, să imortalizez imagini din călătoriile mele, combinate între real și imaginație. Mai întâi, începând cu 2011, am creat o serie de schițe care ar fi trebuit să devină picturi, apoi acestea s-au transformat treptat, pe nesimțite și fără vreun motiv anume, în schițe de mobilier atipic, iar în ultimii ani, de locuințe atipice. Multe din schițele mele de case sunt incomplete sau au erori mai mari sau mai mici, dovedind faptul că sunt un produs uman. Venirea pe lume a copiilor mei mi-a transformat viața pe nebăgate de seamă către naivitatea și inocența copilăriei, acolo unde băteau și ideile mele acumulate de-a lungul anilor, regăsindu-se în majoritatea schițelor mele. Încetul cu încetul, în funcție de bătaia inspirației, am încercat să imaginez spații potrivite cu ideile mele și cu visurile copiilor, dar nu numai. Tot ce vor să transmită aceste lucrări este inocență, umor, optimism și încrederea că lucrurile simple, totuși, sunt salvarea oamenilor în momentele de dilemă. Romanul Sub soarele Sudului l-am scris în prima parte a vieții, dar l-am adunat în această formă după multe, multe ezitări, pentru că tehnicile de romanești, tehnicile s-au schimbat și într-un fel am avut norocul de a nu mă fi agățat de lucruri pregătite de alții sau de anumite mode, ci mi-am găsit o cale proprie și am găsit-o tot legată de un personaj foarte interesant din familia noastră de aici, un librar
unchiul meu, librarul, care aducea cărți când eram copil și găseam acolo Cervantes, Don Quixote și cărți extraordinare, care în timpul respectiv cu greu el avea și aducea din depozitele cooperației cărți deosebit de interesante. Și eu l-am făcut un personaj care aduna absolut orice pagină, aduna orice manuscris, chiar bucăți de ziare, fără legătură, povești ale oamenilor și toate le aduna într-o carte care devenise ceva ca un manuscris uriaș, un volum de zeci de mii de pagini, le adunase cu fotografii, deci un fel de monografie, dar fictivă. El n-a scris niciodată, n-a fi scris ficțiune o pagină măcar. E bine, eu l-am făcut personajul care a adunat o istorie. Dar aici am adunat și trecut, am adunat și elemente de prezent și am adunat și perspectiva de peste 150 de ani. Toate s-au adunat în acest volum, care nu e o monografie, ci este un roman despre, are personajul principal, Comuna Brezoaiele, brezoienii noștri. În fiecare dimineață, când porneam pe jos în împrejurimile crucerului, mă năpădeau gânduri ca acesta. De unde oare atâta nemăsurată putere? Și călcam cu picioarele goale în praful mărunt din mijlocul drumului, iar răcoarea și finețea acestuia îmi aduceau aminte de făina din hambar în care mi-acopeream mâinile până la coate când mama lăsa întâmplător capacul acestuia deschis. Bântuiam uneori afară din Brezoaia, pe drumurile de țară, încercând să descoper misterele spațiilor din jurul așezării, copil fiind, și îmi lăsam ochii într-o lene voluptoasă, bucuroasă de sine, purtându-i peste priveliștea îndepărtată a câmpiei la întâmplare și căutam să urmăresc cu gândul dus peste pânzele dense de aer din zări, apele vechi ale lumilor ce au fost să fie pe aceste meleaguri, apele cu izvoare așa de limpeze acum, dar care în acea vreme mi se păreau întunecate și dușmănoase, pentru că nu aveau încă un chip, poate doar cel hâd al unui cimitir, înfășurat în jurul unei biserici, de la care nu primeam niciun semnal, poate doar o tăcere monstruoasă. Și dintr-o dată mă vedeam pe mine însumi ca fiind valul cel mai proaspăt aruncat o clipă deasupra tuturor apelor morții, martor al spectacolului lumii, al răsăritului de soare ce începuse deja. Peste satul de care eram legat cu toată ființa, unde credeam că lucrurile sunt așa de când lumea și tot așa vor rămâne și în care începusem să înțeleg la cât se limitează puterile mele, care mi erau prietenii adevărați și care dușmanii, cerul, către care priveam uneori când stam culcat pe spate într-o căruță cu trifoi, ca un prieten nedespărțit ce mi-era, îmi lăsa privirile să se cufunde în nemărginirea lui adâncă și tot mai adâncă, încât norii mi se păreau părți distincte, insule ale sufletului meu, tot așa de intimi ca degetele mâinilor. Pe atunci încă nu cunoșteam care erau încrengăturile ce se mișcaseră sub cerul vechi al brezoaielor, care mă făcuse martor atâtor bucurii pentru a se aduna și a naște noua verigă care eram eu, ultimul sosit în infinitatea umană care se chema neamul nostru. Dar nici nu mă preocupa acest lucru, ci mai degrabă doream să mă las purtat în voie de gânduri mai ușoare, care mi-apăreau dimineață după dimineață în legătură cu soarele, cu al cărui răsărit făcusem legământ de întâlnire zi după zi, pentru că descoperisem dimineața cerul ce se îmbrăca cu acele imense petale ale unei flori de măceși, atât de plăcut mirositoare, ce se sprijineau catifelate direct pe țiglele șoprului din spatele casei.